chaque artiste a l'opportunité d'être en tendance là-bas à la première position. Un, două, trois, cum e viața? Vorba francezului, sans front, sans François. Mai fac 1000, voi tot pe sărăchie, da. Vorba francezului, sans front, sans François. Cu nebunul ți-au regina, cu pantofii concubina și cu ceasul ți-au mașina. Notre poule dans votre cour, Notre Dame să nu vă înjur. Asta poartă doar un șnur, că s-a îmbrăcat de la murmur. Qu'est-ce que vous avez? Facem numai manele. Mai beșeau pe canape, am mai făcut încă 1000. Un, două, trois, cum e viața? Vorba francezului, sans front, sans François. Mai fac 1000, voi tot pe sărăchie, da. Vorba francezului, sans front, sans François. Un, două, trois, cum e viața? Vorba francezului, sans front, sans François. Mai fac 1000, voi tot pe sărăchie, da. Vorba francezului, sans front, sans François. Sava, sava, ce mi-a căzut pe podea. Uita cât o cărămidă și s-a crăpat gresia. Fromaj, s-a făcut un reportaj că am luat bani dintr-o cântare, de-am umplut un portbagaj. Fur cu lision când cobor din avion, scot un teanc din pantalon să cânt la acordeon. Vorba francezului, sans front, sans François. Mai fac 1000, voi tot pe sărăchie, da. Vorba francezului, sans front, sans François. Un, două, trois, cum e viața? Vorba francezului, sans front, sans François. Mai fac 1000, voi tot pe sărăchie, da. Vorba francezului, sans front, sans François.